Peste 320 de străzi, gropi, canale neacoperite, bordărul la suprapreț. Comisioane la fel. Multe străzi au fost doar cârpite, iar astăzi plătim tot mai mulți bani pe asfaltarea lor, an de an. Unele străzi au fost complet uitate. Mii de băcăuani plătesc taxe de oraș, dar trăiesc ca la țară. Planul meu este să modernizez 68 de străzi în următorii 4 ani. Băcăuanii care locuiesc pe aceste străzi trebuie să beneficieze de drumuri asfaltate, de canalizare și lumina publică. În ultimii 12 ani de administrație PNL, Bacăul a risipit milioane de euro pe cârpirea străzilor, fără ca acestea să fie cu adevărat modernizate. Banii au ajuns în buzunarele clientelei politice peneliste. Fără corupție și minciună, dar cu chibzuință și bună gospodărire, s-ar fi putut moderniza toate străzile din oraș. Banii au fost, dar ei au fost aruncați pe geam. 2 milioane de euro au fost risipiți în groapa unde ar fi trebuit să fie sala polivalentă. Spitalul municipal stă în șantier de 10 ani. Zeci de milioane de euro au fost pierduți cu falimentul CET. Modernizarea celor 68 de străzi în 4 ani înseamnă și crearea de locuri de muncă pentru băcăuani. Avem nevoie de locuri de muncă pentru a crea prosperitate aici, acasă. Iar băcăuanii să nu mai fie nevoiți să plece din oraș în căutarea unui trai mai bun. Vă chem să veniți alături de mine. Împreună putem face schimbarea, împreună putem aduce Bacăul pe drumul cel bun.